cutia pentru Big Blue, cu filtrul Big Blue, conținut, suportul filtrelor, cheia, cartușele filtrante. Acesta este suportul filtrelor Big Blue, constituit dintr-o parte metalică de culoare albă, de fixare către perete, plus partea superioară a filtrelor de culoare neagră. O parte pe unde intră, intrare, notată cu IN, și o parte de ieșire, notată cu OUT. Dotate cu butoane de aerisire manuală. Acestea sunt carcasele filtrelor de culoare albastră, de aici și numele de Big Blue. Sunt de o lungime de peste 50 de centimetri, practic 20 de țoli, plus încă ceva în filetarea. Două garnituri de etașare, atenție la fixare pentru a nu distruge garniturile. 1, 2, 3. În ele se pot dispune diferite tipuri de filtre, de sedimente, cu diferite densități de filtrare. Capacități diverse, în general, la aproximativ 20.000 de galoane, adică 20.000 de galoane înmulțit cu 2,83 litri galonul. Și filtru cu cărbune activ, bloc carbon, reduce clorul liber din apă. Toate sunt marcate Blue Filters. Se înfiletează la început manual, până întașează garnitura, ca ulterior, cu ajutorul cheii, se strânge fără a exagera. Așa arată un filtru montat complet, aceasta fiind partea dinspre perete. Atenție la dimensionarea acestor șuruburi de prindere, pentru că greutatea unui ansamblu cu apă în el atinge peste 40 de kilograme. Filtrul de sedimente 1, montat la intrare, filtrul bloc carbon montat al doilea la mijloc și filtrul de sedimente al treilea montat la ieșire. Atenție! Îndepărtați celofanul înainte de a-l monta în... Atenție! Montați robineți la intrare și la ieșire pentru a putea izola sistemul filtrant Big Blue. După ce l-ați umplut cu apă și înainte de pentru o funcționare corespunzătoare, apăsați butoanele roșii până ce aerul complet părăsește elementele filtrante.